Doar 1% vor reuși să termine acest test. Încercă să răspunzi greșit la 5 întrebări. Dacă ai răspuns corect, ai pierdut. Întrebarea numărul 1. Câte zile are o săptămână? Răspunsul greșit este 7. Întrebarea numărul 2. Cine a scris melodia Eu vara nu dorm? Răspunsul greșit este Connector. La întrebarea numărul 3, trebuie să comentați cu un emoji. Dacă l-ai ales pe acesta, ai pierdut. Lasă un follow pentru mai multe joculețe. Întrebarea numărul 4. Ce mașină este făcută de Bavaria? Răspuns greșit BMW. Întrebarea numărul 5. Câte luni are un an? Răspuns greșit 20.